Vă salut pe toți! Să nu spuneți voi că detectorul meu Simplex Plus de la Nocta Macro nu scoate monede sau ceva bun. De data asta a scos un inel de porumbel. Eu zic că e ceva bun, nu? Ia uitați. Un inel de porumbel RO 2020. Nu focalizează. UCP 069725 și atât. Ăsta e codul primar. Da, bine că pentru cel care vede acest videoclip cu 069725 să afle de la mine că porumbelul s-a dus, nu mai este. Hai, vă salut, o zi frumoasă!